Prin spiritul meu vi se dezvăluie că nu există decât un singur Dumnezeu, și că eu, Dumnezeul vostru, m-am manifestat în Iisus Hristos, fiindcă eu sunt spirit. Ființele create de mine nu mă puteau vedea ca ființa delimitată, însă în Iisus Hristos am devenit un Dumnezeu vizibil pentru toate făpturile mele. Astfel nu puteți vorbi pe de o parte de Iisus Hristos și de Tatăl pe de altă parte, căci eu sunt unul cu El. Când vorbiți deci de Iisus Hristos, vorbiți de mine, Dumnezeul și Creatorul vostru, Tatăl vostru din veșnicie. Spiritul meu era deja în micuțul Iisus și imediat după nașterea lui am făptuit lucruri deosebite, pentru a da de veste oamenilor din jurul lui că în acest copil se află spiritul meu. Omul Iisus și-a dat viața pe cruce, însă trupul său, fiind spiritualizat, a înviat din morți, căci toate substanțele lui se uniseră cu mine. Spiritul meu pătrunsese trupul și sufletul, deci, nu mai era nimic omenesc în el. Cel care a înviat din morți a treia zi am fost eu însumi, spiritul tată dintotdeauna, Dumnezeul pe care ființele au dorit să-l vadă și care s-a manifestat acum sub forma lui Iisus Hristos. Acum Iisus Hristos este Dumnezeul vostru, căci eu sunt spirit, am devenit numai vizibil sub forma lui Iisus Hristos tuturor ființelor mele. Nu vă puteți face altă imagine despre mine decât cea a Mântuitorului divin Iisus Hristos. Și dacă vreți să mă chemați, dacă vreți să luați legătura cu mine, atunci trebuie să vă adresați lui Iisus Hristos. Cu El trebuie să purtați dialog, pe El trebuie să îl recunoașteți ca Tatăl vostru de la începuturi. Atunci aveți o concepție corectă despre Dumnezeu. N-aveți însă o concepție corectă dacă vă rugați la mine separat ca Dumnezeu și separat la Iisus Hristos ca Fiul lui Dumnezeu. În omul Iisus a sălășluit un suflet care a fost Fiul meu, o ființă ieșită din mine, întru totul perfectă, care, atunci când a avut loc marea cădere a spiritelor, a rămas cu mine. Acest Fiu al lui Dumnezeu mi-a făcut posibil să mă întrupez în înveliș omenesc, astfel că a putut avea loc unificarea totală a Eternului Spirit Tată cu Iisus Hristos. După aceea n-au mai existat separat două ființe, ci doar un singur Dumnezeu. Căci Spiritul Dumnezeiesc, ființa mea originară, a pătruns întregul înveliș omenesc, spiritualizându-l totodată. Prin urmare era în întregime spirit dumnezeiesc, era acel spirit care iluminează întregul infinit, care s-a manifestat doar într-o formă vizibilă pentru oameni, pentru ca aceștia să-și poată face o imagine despre ființa lui, pentru a se putea uni cu ea. Căci ceea ce a dus la căderea spiritelor a fost despărțirea lor de bunăvoie de mine din cauza că nu au putut să mă vadă. În acest fel le-am creat din nou posibilitatea de a se uni cu mine, făcându-mă vizibil pentru ele prin Iisus Hristos. Niciodată, deci, să nu mă despărțiți pe mine de Iisus Hristos, căci El și cu mine suntem unul și cine îl cheamă pe El, mă cheamă pe mine însumi, care sunt și am fost dintotdeauna și voi fi în vecii vecilor. Amin.